Bună ziua YouTube și astăzi vă voi arăta un server de Minecraft. Numele lui este Deepcraft, dar pe acest server este PvP on. După cum vedeți, acesta este spawnul. Na, nu prea cine știe ce. Na. Deci vreau să vă arăt serverul. Pentru o promovare este foarte frumos. Avem multe warp-uri. Puține. Na, mă rog, avem puține warp-uri pentru că vedeți aici câte warp-uri îs. Pentru că serverul este abia la început. Avem portal de Nether, avem... Wow, chestia asta chiar e un bug. Da, deci acesta este spawnul. Avem kit-uri. Avem kit start, capul gold. Și kitul start e tăiat la mine pentru că eu l-am luat de mult. Acum vreo 2 zile și nu mai pot lua. Și... Na. Astăzi facem promovare serverului ăsta. Sper să dați... Aici avem lemn. Stați un pic. Stați. Aici avem lemn gratis și zăpadă aici. Iar în cealaltă parte avem niște mâncare gratis. Aici avem enchanter table. Prima dată vă arătăm warp. Vă arătăm warp aflare. Acesta este warp afară, aici vă dă. Și de aici, uite, vedeți casele playerilor de aici. Acesta este warp afară, mai dă un warp Dubai. Aici este un hotel de la un admin. Că am văzut și un player. Deci acesta este hotelul. Wow, foarte frumos hotelul. Ăștia se ceartă pe bani. Aceasta este, așa este înăuntru hotelul. Na, deci serverul vă lăsa IP-ul în descriere. Vă recomand să dați acest server. Și nu știu ce am primit în spawn. Vă recomand acest server. Deci cam atât am avut de zis. Sper să dați like, comment, subscribe și vă aștept data viitoare. Pa!